Întoarce, fă-mi o piruietă. Ia, hai să fac și o piruietă. Dă-mă pe mut. M-am terminat, gata. Gata? Ești tot pe live, nu? Nu spăl live. Uite telefonul ăsta. Eu știu, dar știu că nu se merită, dar eu iau banii. Ce? Eu iau banii, eu de-aia joc cu el. Nici eu nu-l suport, dar eu iau banii. Și la Ce pot să fac? la ce oră termin? La 3 după masă. Aoleu, și vai de mine, ce miros de pizdă-mi vine. Cred că ți-ai arătat cu corpul ăla, Hai cred să că nu mi-a dormit, gata. Elena, te pup, Elena. Aoleu. Vine o să te legăm pe picioare. O pizdă să moară familia. Acolo. Acolo. Dacă cu așa vrei, așa facem. Ce să mai... Cu capul direct să moară familia. Ioana, Elena, te pup. Păi nu, Dar nu mă lasă cu cardul ăsta să mor eu sau de n-am vrut să te ajut. lasă, dă-l treacu, m-a pierdut și eu cinste, dă-le treacu. Uit că eu dau 5.000. Le fac eu înapoi. Mă enervez, îmi iau o bere din frigider și aia e. Nu mai mă duc nici la muncă. Păi nu te mai duc, că te sun eu înapoi să mor eu, 20 de minute, că vrea ăsta să intru de nou cu el și te sun și stau cu tine, ok? Și vă arăt. Dacă acum pierde, Facem-mă de ăștia afară. Păi la ce oră trebuia să vină ăia? Păi trebuia acum la 3 fără 10 să fie mașina jos, dar nu știu ce-i. Și nu te mai duc, zici și tu, băi, mi-am găsit un bărbat milionar și nu mai vreau să lucrez, pula. Treci pe aici? Nu știu, să mă fie cam departe. La mașinile tale și la acuzațiile ce ți le dă doar ăștia. 500 a pierdut atât. Lasă acuzații, că sunt acuzații false. Doar 500 a plătit atât. Acum, reclamă, numai reclamă. Nu mai au ce posta, nu mai au ce scrie. Și reclama negativă e bună. Nu te mai du la muncă, că te sun în 20 de minute să stăm aici, că vreau să vorbim. Haide că văd că mi-a scris Romario, să intru cu el.